Bună ziua, dragii mei! Bine ați venit sau bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, astăzi încep prin a vă reaminti cât de minunați și de magnifici sunteți. Voi face citirea pentru energia prezentă, cu mențiunea că citirea este una generală și nu poate rezona cu toată lumea, sau poate rezonează. Luați doar ce vă servește, ce vă ajută. Mesajele care nu rezonează cu voi le puteți da deoparte, puteți trece peste ele. Haideți să vedem care este tema principală, ce mesaje avem astăzi de luat în calcul. Foarte frumos, să vă îmbrățișați sensibilitatea, să vă îmbrățișați vulnerabilitatea. Această carte îmi transmite următorul mesaj: posibil să fiți într-o postură vulnerabilă, posibil să vă regăsiți ușor mai sensibili zilele acestea, posibil să vă aflați în vreo situație în care voi sunteți cei care, cel puțin în aparență, au de suferit, și să luați în calcul totuși că a fi vulnerabil este un lucru minunat, a fi vulnerabil te duce către autocunoaștere și către ancorarea în fluxul organic al energiei. Atunci când ești vulnerabil, practic, lași energia să lucreze pentru tine și în favoarea ta. Foarte frumos mesajul. Poate unii dintre voi aveți vreo situație pe care o țineți așa, încercați să o țineți foarte puternic sub control, să țineți cu mâinile strâns de ceva și e un moment bun să-i dați drumul. Vedem acum. Și avem zona de relație. Avem zona de plan financiar și material. Și zona de sănătate sau stare emoțională. Bun. Ok. Avem mai multe scenarii, ca de obicei. În partea aceasta a relațiilor, vă simțiți triști. Unii dintre voi simțiți că este gata, că sunteți la un capăt de drum și că este necesar să faceți o alegere. Unii dintre voi efectiv vreți adevărul, oricare ar fi acela. Unii dintre voi vreți să vă eliberați de o relație care va dezavantaja foarte mult timp, iar unii dintre voi gândiți că în acest moment, sau vă gândiți la o posibilă trădare din partea omului la care vă gândiți voi acum. Da, pentru unii dintre voi posibil să fie o situație de trio amoros aici, pe care ați descoperit-o recent și care vă face vulnerabili. Pentru alții dintre voi, v-ați săturat de neliniștea din relație și vă doriți să vă reîntoarceți la bucurie și la armonie. Să vedem. Pentru scenariul de trio amoros, ce carte putem primi? Asul de spade, adevărul. Vă macină că nu știți adevărul sau vă macină adevărul pe care l-ați aflat deja? Dacă nu știți deja, dacă vă aflați sau vă regăsiți într-o situație de triunghi amoros, veți afla.
potențialul să aflați este cel mai mare în acest moment. Pentru cei care își doresc liniștea, care simt că relația nu funcționează bine, dar totuși este o relație stabilă și doriți să o păstrați. Avem 8 de cupe. Deznodământul sau potențialul de manifestare cel mai mare aici nu este neapărat unul favorabil. Văd o energie care spune m-am săturat sau partenerul vostru spune m-am săturat. Sau această afirmație m-am săturat este pe buzele amândorura. Este momentan o frecvență a certurilor, este o frecvență a haosului care vă înconjoară, care din nou nu este una permanentă, ci temporară. Energia în permanență se transformă. Cinci de bâte, dar văd foarte mult conflict și foarte multă ceartă. Pentru unii dintre voi vă certați din cauza anturajului, al vostru, al lor. Unii dintre voi aflați că partenerul de viață este în vreun conflict pe undeva și vă macină, vă obosește, vă supără psihic acest aspect. Iar alții dintre voi aveți, voi doi ca și cuplu sau voi doi ca și relație, obstacole sau certuri din cauza familiei. Și pentru trio amoros, Zece de bâte. Dacă ar fi să vorbim despre un trio amoros, cred că ați descoperit sau cred că puteți să descoperiți că posibil omul cu care voi sunteți acum sau persoana la care voi vă gândiți ar fi avut o relație pe care voi ați descoperit-o cu cineva în paralel cu relația voastră. Și regele de monede vine și spune că tot ce experimentați astăzi este temporar și că persoana la care voi vă gândiți acum își poate reveni să devină solidă, stabilă și așa mai departe. Persoana la care voi vă gândiți acum și pe care o bănuiți de o aventură sau o altă relație poate fi o posibilă relație stabilă, o posibilă persoană stabilă în viața voastră. Aici voi face referire la clipul pe care l-am postat vineri. Vă las un link în descriere ca să vedeți cum funcționează lucrurile în caz că nu l-ați vizionat. Și diavolul. Da, posibil să fie avut ceva certuri aici, posibil să fiți într-o relație toxică, dar care ajunge la o finalitate cu 10 de bâte. Și dacă finalizați relația sau dacă ați finalizat o relație de curând sau, mă rog, când ați făcut-o voi, atunci ați ieșit, tocmai ați încheiat acest capitol toxic. Am explicat că toate relațiile sunt karmice în viața noastră pentru că acest cuvânt karma înseamnă cauză și efect. Se întâmplă cu toți, nu numai cu cineva anume. Și ați părăsit o frecvență toxică, ieșiți dintr-o situație toxică, ceea ce înseamnă că aveți cale libere mai departe pentru a relua posibil sau a intra într-o nouă relație mai bună și mai potrivită vouă. Vreau să mai iau aici o carte, să văd ce sfat putem avea la relații. Justiția. Da, se închide un ciclu din acesta de tip cauză-efect. Justiția este omologul balanței din astrologie și
planeta Venus ca și guvernator vorbește despre iubire. Iar voi aici ați descoperit posibil o altă iubire în viața sau o altă persoană în viața omului vostru drag. Drept urmare vă simțiți în acest moment triști, vulnerabili și sensibili. Da? Ca uitați aici acest puiuț de taur. Se mai întâmplă. Pe plan financiar avem Marele Preot, 6 de spade și 9 de monede. Continuând aceste scenarii aici, vă gândiți că vă veți descurca și dacă părăsiți această relație stabilă, chiar și căsnicie. Aici justiția înseamnă și posibil divorț și că atunci când veți fi singuri, veți fi mult mai bine. Vreți să părăsiți o relație și posibil să vă îngrijorați cu această carte aici pentru perspectiva financiară. Cărțile, așa cum au ieșit ele aici, nu înseamnă nimic tragic, nu înseamnă că rămâneți pe drumuri, ci înseamnă că porniți inclusiv într-o călătorie de regenerare financiară, pentru că pe voi vă văd mai buni administratori ai banilor, vă văd gestionându-i mai bine și vă văd descurcându-vă mai bine singur decât în cuplu, la nivel financiar cel puțin. După care avem alt scenariu în care Marele Preot înseamnă că veți semna un contract nou care va fi bine plătit, pentru care veți fi remunerați pe măsura așteptărilor voastre și a experienței voastre profesionale, alături de care, în această nouă direcție, având parte de sprijin, fie că ați fost recomandați de un prieten, fie că veți găsi înțelegere și sprijin și ajutor profesional de la un coleg de echipă sau chiar de la superior. Dacă vorbim despre o afacere pe cont propriu, este un moment bun să o începeți plinul, da, veți explora căi necunoscute, însă beneficiul financiar aici va fi colosal, mult mai bun decât până acum. Ce mai există aici? Văd că scăpați cumva sau achitați ceva, facturi sau, nu știu, taxe care au legătură cu statul, dar din nou, odată ce scăpați de aceste aspecte, situația se echilibrează foarte, foarte mult. Aici avem 10 de cupe. Dacă vorbim despre o afacere pe cont propriu, va fi de mare succes sau cel puțin pentru voi, vă veți simți împliniți, veți face cu sufletul ce veți face. Dacă vorbim despre acest serviciu nou către care voi vă îndreptați sau către un nou rol sau către noi responsabilități, noi sarcini în ceea ce faceți acum, din nou, veți fi foarte încântați și foarte mulțumiți de ceea ce faceți. Iar dacă vorbim despre relație, că vă este teamă să nu rămâneți pe drumuri sau că poate nu vă descurcați financiar pentru scenariul în care ajungeți la separare aici, vă veți descurca foarte bine pe cont propriu. Împărăteasa vorbește despre bani, inclusiv aici mai este un scenariu. Cred că aici la capitolul relații aveți ceva discuții de foarte mult timp cu familia sau vorbim despre moșteniri, succesiuni, chestii de genul acesta, pe care în sfârșit aici le rezolvați și vi se alocă dreptul cuvenit sau banii cuveniți. Dacă vorbim despre un proces, și de aici primiți ceva despăgubire sau vă primiți meritele sau rezultatul este unul favorabil. Și judecata. Partea aceasta financiară, să știți că va fi bună pentru voi. Vorbim despre
o potențială reluare a unui serviciu din trecut inclusiv, sau vorbim despre ceva amiabil. Rezolvați aici ceva pe cale amiabilă. S-ar putea ca unii dintre voi să aveți ceva aici de achitat sau nu știu, cu mașina, se poate să fie și cu mașina, evident, pentru că avem aici vehicul, asigurări, să rezolvați cu asigurările sau să lucrați în domeniul asigurărilor unii dintre voi și să aveți succes. Pe partea aceasta financiară, starea emoțională, văd că vă aflați cumva emoțional într-un blocaj. Se repetă cartea 10 de cupe, care are legătură cu împlinirea voastră și cu un drum. Unii dintre voi posibil să aveți ceva provocări la rinichi. Asta văd sigur. Unii dintre voi posibile dureri de umăr pe partea stângă, iar alții dintre voi să aveți ceva provocări cu copiii. Nu știu, să aibă fel și fel de viroze pe sezonul acesta. Unii dintre voi ceva probleme, provocări cu stomacul sau cu dureri în capul pieptului. Nu știu exact cum se manifestă acestea. Eu vă spun ce văd. Și posibil pe la piciorul stâng, glezna stângă, să fiți atenți când pășiți, când mergeți, cum călcați. Ca stare emoțională aici, aveți două drumuri, aveți o alegere de făcut, care are legătură cu partea aceasta de relație, se leagă cu ce am spus și faptul că vă aflați într-un impas, posibil sufletul să vă spună ceva, mintea altceva, tocmai pentru că ori aveți o familie împreună, ori a fost o relație de lungă durată sau pur și simplu a fost o relație în care voi v-ați simțit foarte bine și ați iubit foarte mult această persoană. Da. Uite că mi-au căzut din pachet. Avem 7 de cupe și asul de cupă, care spune că lipsa de claritate în acest moment va ține în loc din a explora adevărata iubire. Că va trebui să luați o decizie, având în vedere situația în care sunteți, oricare a fi aceea, și că decizia dumneavoastră vă va scoate din acest blocaj și vă va pune față în față cu iubirea de suflet. Unii dintre voi ați experimentat o relație toxică și acest lucru a ajuns la un final, da? Este un capăt de drum aici. Spânzuratul spune, trebuie să faci o alegere, pentru că altfel vei rămâne suspendat, blocat și toată dorința ta, toată împlinirea ta emoțională nu va ajunge la tine, îți blochezi fericirea. Iar aici cu 7 de cupe spune că ai o alegere de făcut, că s-ar putea să fii un pic confuz, tocmai pentru că te simți sensibil în acest moment, însă tăria ta de caracter, luciditatea și forța din tine va trebui cumva să ducă către o decizie, toate la un loc, vor trebui așa să formeze un bulgăre care să meargă pe o cale, pe calea ta. Și aici vă așteaptă asul de cupe. Și 4 de cupe. Ați rămas, posibil dintre voi, unii blocați în trecut și în situația aceasta de triunghi amoros, pentru cei care se regăsesc într-o situație de triunghi amoros și nu puteți să depășiți momentul, nu puteți să depășiți trădarea. Rămâne la latitudinea voastră cum o faceți, însă veți avea de ales, să știți. Dacă rămâneți blocați în această stare de puiuț
abandonat sau dacă intrați în puterea voastră și vă reclădiți viața astfel încât să ajungeți la 10 de cupe. Acest 10 de cupe v-a urmărit și vă urmărește aici. Aveți în fața voastră împlinire. Ați scăpat deja, indiferent de conflictele și discuțiile pe care le aveți acolo. Dacă aveți conflicte cu familia partenerului, nu știu, dacă partenerul vă iubește, puteți să le opriți, puteți să puneți piciorul în prag și să spuneți ok, hai să vedem ce facem. Noi suntem noi de noi și ei de ei. Înțelegeți? Adică există în permanență o soluție. Nu există niciodată fatalitate și capăt de drum. Dacă, nu știu, a plecat, din nou există o soluție. Pot să rămân agățat de această idee sau pot să-mi văd de viața mea mai departe și să las calea liberă. Vă bate acest as de cupe la ușă și cumva marea majoritate tot cu gândul la relația din trecut este sau la sentimentul acela de relație pe care l-ați avut, la ce simțeați voi în momentul acela. Ca semne astrologice avem la relații Balanța, Capricornul, foarte puternic Capricornul, Săgetătorul, Leul, Racul, toate semnele de aer, Balanță, Gemeni, Vărsător, Racul foarte puternic și Gemenii. Deci aveți multă influență de aer aici și multă influență de apă. La serviciu sau plan financiar avem foarte puternic Taurul, Vărsătorul, Taurul din nou, Racul, Taurul, Scorpionul, Racul. La partea aceasta de stare emoțională, asta era de aici, avem Balanța, avem Peștii, Racul, foarte puternic și aici Racul, Scorpionul și toate semnele de apă. Asta înseamnă că sunteți într-o vibrație foarte emoțională. Posibil să fiți în această vibrație emoțională și a diavolului și a atașamentului și a codependenței, să simțiți teamă și frică să faceți un pas înainte. Este frica de necunoscut. Pot să o înțeleg, adică înțeleg exact ce simțiți acolo. Însă de multe ori, vedeți cum sunt dulciurile astea aici? Sunt bune pe moment, dar suferim după. E bine să aveți mintea limpede și să luați decizia potrivită pentru voi. Ca sfat general, prietenie, spune. Și mai am una, așa am simțit. Aveți capacitatea, da, interioară să recunoașteți în celălalt trăsăturile potrivite de comportament sau să-l simțiți, da? Astfel încât să puteți construi o relație de iubire solidă. Asta mă duce cu gândul la faptul că voi știți exact și cu cine aveți de-a face și ce s-a întâmplat, însă în mintea voastră este un blocaj. Și aici, expresie. Sunteți gata să manifestați prin gândurile voastre și să transformați gândurile în acțiuni de iubire. Ce înseamnă acest lucru? Voi sunteți gata să luați o decizie, dar o amânați singuri, de frică, sensibilitate și vulnerabilitate. Talismanele. La relație avem fluturașul care spune că aceasta se transformă, că omul de lângă voi se poate transforma, s-ar putea să vină să vă ceară iertare,
Voi aveți de ales ce vreți să faceți. Vedeți că aveți această alegere de făcut aici, despre care am vorbit mai devreme. Orice ați alege cumva va fi spre binele vostru, pentru că în tot există evoluție și în tot experimentăm. Cobra vorbește aici despre atașament, despre frică, frica noastră. Aici avem capa, care înseamnă ok, da? Deci, sau kilograme, sau nu știu, poate fi chiar și un nume. Asta îmi spune că sunteți ok, dar frica aceasta nu va face decât să prelungească ceva. Și aici avem, după cum spuneam, foarte puternic racul. Racul este și un tipar care se agață și un tipar care face un pas înainte și 3 înapoi, da? În forma lui mai puțin evoluată. Și în forma foarte evoluată este un arhetip, este cel mai familist arhetip posibil, dă totul pentru ai lui. Mă duce gândul foarte puternic la implicații cu familia aici și chestii de genul discuții cu familia. Vă aștept în comentarii să-mi spuneți. Bun, la planul financiar avem Scorpion, 5, cifra 5 și Gemeni. Păi ia să vedem. Uitați, data de 5 noiembrie poate fi de bun augur pentru voi, chiar sunt curioasă, sau cineva născut pe 5 noiembrie. Sau pur și simplu separat. Avem Scorpion, să văd în tot răul un bine. Și am data de 5, care înseamnă o schimbare, este totdeauna bună, să văd în schimbarea în sine ceva bun. Și avem arhetipul Gemenilor. Să încep să învăț din nou, să-mi fie bine mie cu mine însumi. 9 de monede. Așa. Iar la sănătate aici avem Capricornul, care este diavolul, vedeți? Care înseamnă vreau să controlez situația. Aici îmi spune always, întotdeauna. Și aici am o inimă cu lacăt. Posibil să faceți afirmații de genul îl iubesc și o să-l iubesc toată viața mea și nu pot fără el. Posibil, da? Vedeți că vă legați energetic. Acestea sunt un fel de proclamații, da? Un fel de decret universal așa și rămâneți agățați, efectiv rămâneți agățați cu spânzuratul aici, energetic, de omul care poate spuneți că v-a greșit, etc. Și vă va fi foarte greu apoi să faceți un pas înainte către fericirea voastră adevărată. Cheia de la inima asta de aici o aveți voi. Am auzit ca dată de naștere 17 și 22, nu știu dacă este importantă pentru cineva anume. Data de 5, data de 3 și data de 10, data de 11, data de 7 și data de 9. Vedeți cum rezonați cu acestea. Eu vă îmbrățișez tare, să vă fie de folos, dacă vă este de folos, și să ne reauzim sănătoși și data viitoare. Vă îmbrățișez, pa, pa!